Cred că unii dintre dumneavoastră v-ați întrebat ce mai face matca roșie și eu sunt curios ce mai face, fiindcă în toamnă dădea semne de oboseală, să zic așa. Am crezut că anul ăsta, gata, trebuie să îi aduc înlocuitoare. Scoatem tratamentele. Această matcă e mai cu minte, nu e rea, nu înțapă, ca cea din filmul anterior, aceea este un pic mai rea, asta e cu minte. De astfel așa am și făcut, selecția, adică să fie o regină mai cu minte. Să îndepărtăm ce ne încurcă și să începem. Deci, din când am ridicat folia, aceasta stătea albina în grămadă. Aici avem câteva albine. Scoatem din rame. Așa. Să văd dacă mai încape în spate aici rama. Mai pun aici rama la rezervă. Mai și topim din ele, mai și folosim, depinde de situație. Așa, singura problemă ar fi dacă din greșeală matca s-ar muta aici. Atunci ar muri de foame, cel mai probabil. Dar acum organizăm ghemul în partea dreaptă și îl facem astfel încât să nu aibă posibilitatea să mai plece de aici. Oricum de mâine vine vreme rece, nu mai urcă temperaturile de 10 grade aici la mine în zonă, în centrul țării. Sunt la vreo 20 de kilometri de Brașov și se anunță să vină vreme rece. Bun, să vedem ce găsim în această colonie cu o matcă roșie care e longevivă. Adică ăsta este al treilea an. Avem albinuță pe diafragmă. Să văd cum arată rama. Eu i-am lăsat aici 8 rame ultima dată, dar mă îndoiesc să mai ierneze în 8 rame. Cred că va ierna undeva în 6. Verific mierea în mare parte, să văd dacă are hrană suficientă. Ridic primele două, după care trec la căpătâi de unde voi ridica rama care... Opa! Atac! Nu avem ce să-i facem, e ultima mutare. M-ar interesa totuși să văd dacă ar mai avea puiete, dar nu cred. Am găsit azi doi care
aveau puiet, erau unul lângă altul și amândoi aveau puiet și larvar. Acolo o să trebuiască urmărit. Așa. S-ar putea, eu știu, să mai aibă puiet. Da, nu e așa important. Dăm un pic de fum. Totul e să știi că intri cu albina la iernat, adică aproximativ să știi cât albina ai. Și cu mâncare, să aibă mâncare. Metoda de împachetare nu e complicată. Pui o cârpă deasupra, un pic de o pâslă. Iată, asta este o altă ramă, are miere, deci rămâne și aceasta, și următoarea rămâne. S-ar putea să ierneze în 7 rame, eu știu. Totuși trebuie respectat un pic metoda naturală de iernare a albinei. Da, și aceasta va fi ultima. Va ierna în 7 rame. Și roșcata pune propolis. Iar rama care e ultima, aceasta are ceva miere, o să folosesc aceste rame la alte colonii care chiar nu au mâncare. Încă n-am terminat de format cuiburi la toți. Să-i aducem și lui o diafragmă de lemn lângă perete. Așa, punem aici. Și cam asta e tot. Asta este tot. Intră la iernat în 7 rame. E perfect. Dacă rezistă și în iarna asta această matcă, e și mai perfect. Eu am simțit-o așa în toamnă că ea parcă cedase un pic. Dar s-ar putea să fie și un efect al varozei. A fost o infectare puternică, au căzut la păduchi. Dacă nu era acea infestare, bănuiesc că aceste familii arătau mult mai bine, adică și așa sunt bine, dar încă o ramă de albină cred că avea un plus. Și că roșcata nu propolizează. Pus la propolis. Propolisul este și un medicament al albinei. Am observat un lucru acesta încă. Cantitatea de propolis cam e direct proporțională cu varoa. Când au un virus în cuib, propolisul ăsta e foarte, o foarte mare cantitate prezent. Acum
poate fi doar o coincidență, dar e primul an în care a propolizat așa puternic și este același an în care și varoa a fost la înălțime, să zic așa. Punem această pânză, invers trebuie, așa. Și acum, ca să nu se deplaseze albina deloc, punem o pâslă, așa, până să acopere și polistirea, nu? Nu m-am mai jucat cu cartoane, cu alea, nu. Îmi dă mai mult de lucru la primăvară. Și astfel iernează bine, nu-i nicio problemă. Ramelele acoperim, sunt separate de cuib. Vom vedea la primăvară, vom mai apărea și mucegai, dar vom folosi ulei esențial titri și gata și cu mucegai. Bun, iată, matca roșie încă se ține la înălțime și în al treilea an, dar la anul nu cred. Eu bănuiesc că nu va trece nici de iarnă foarte grozav, dar vedem la primăvară. Oricum, are fiice destule, am făcut fiice de la ea anul acesta, sunt boier. În prezența măcilor stup, mai puțin, am lăsat mai puțin. Tot ce mai amărât am desfințat, am unificat, n-are rost să continui cu el. Bun, cam atât cu matca roșie, cam atât și cu filmele. O să mai fac în zilele următoare un film, probabil, pentru a arăta unificările, cu toate că doar scot diafragma, așez un pic cuibul și cu asta basta. Până data viitoare, numai bine!